Florin, uite, un subiect care cred că ar trebui lămurit foarte bine din punct de vedere al inteligenței emoționale. E un subiect cu care ne-am confruntat, poate, în copilărie și cu siguranță îl vedem acum părinți fiind la copiii noștri, timiditatea. Ca părinte, evident, trebuie să înțelegem că timiditatea este emoție înainte de orice. Dar cum o încadrez mai exact? Ce este ea de fapt? Aș zice că este un cumul de emoții. Un cumul de emoții și dacă mă uit la timiditate, aș spune așa că ar fi acolo emoții precum rușine, de exemplu, nemulțumire, dezamăgire față de propria persoană, neîncredere și nesiguranță, evident. Și acest cumul de emoții, practic, pune cumva stăpânire pe mine. Dar ce se întâmplă acolo? Pentru că dacă eu mă simt timid, sau dacă copilul meu se simte timid, de fapt pune stăpânire și îl face să se simtă mic, inferior și nevăzut. Și dacă ne uităm foarte clar, de fapt, acolo, cumva se formează, dacă vrei, un fel de capcană a modului nostru instinctual de a funcționa. Pentru că există acest concept de superior-inferior. Și noi ajungem să ne simțim superiori atunci când suntem mai buni ca ceilalți. Sau când suntem mai slabi decât ceilalți, cu ghilimele de rigoare. Ceea ce înseamnă că acest concept de superior-inferior generează la propriu acest gen de emoții, pentru că în urma comparației noi ajungem să interpretăm, să dăm sensul informației, ceva de genul, știi, eu sunt mai puțin bun decât ceilalți și în consecință ar trebui să fie rușine, să fiu dezamăgit și nemulțumit de mine însumi, că nu reușesc să fiu la fel ca ceilalți sau chiar mai bun ca ei. Dacă ne uităm la acest concept și vedem că ce se întâmplă în cadrul acestui concept, constatăm că de fapt e o capcană și a zice chiar de la bun început că nu este tocmai real. De ce spun asta? Pentru că procesul meu instinctual presupune să compar, de exemplu, informația pe care îi dau sens acum, în clipa asta, în mediul în care eu mă aflu, cu experiențele mele de viață anterioare. Scopul foarte clar în această comparație este să am cel mai bun răspuns la o situație dată. Adică să am cel mai potrivit comportament pentru fiecare situație în parte. Situație nouă de obicei, pentru că despre asta e vorba, despre situațiile noi, că cele vechi știm cum să ne comportăm. Și în consecință, eu dau drumul la această comparație pe care o fac cu informația, dar eu nu mă opresc doar aici. În momentul în care fac chestia asta, mă compar și cu alte persoane. Și aici este o capcană, pentru că această comparație cu alte persoane se întâmplă ori direct, ori indirect și se învață, din păcate, din copilărie. Și noi facem asta uneori. Dau câteva exemple. Uite că tu ai la 9. Câte note de 10 au fost în clasă? Sau ai văzut că Maria a luat nota 10? Tu ce notă ai luat? Sau tu ce ai făcut la școală de Cristi a reușit să te depășească la cursa aia? Adică tu nu ai fost la orele de educație fizică sau nu te-ai antrenat îndeajuns de bine? M-a durut fiecare întrebare. Ceva de genul ăsta. Da. Deci, practic, comparația o facem pur și simplu e un proces instinctual. 100% instinctual. Realitatea este că noi avem nevoie de un raport pentru a ne interpreta propriul comportament, pentru a putea determina, să zic așa, reușita și eșecul. Dar paradoxul este că acest raport pe care noi îl determinăm și așa mai departe nu ne ajută absolut deloc, pentru că se creează acest bias, această capcană, de fapt, în care noi ne comparăm cu alte persoane fără să fie necesar să o facem. Realitatea este că ori de câte ori fac asta, eu nu mă compar pe mine cu o altă persoană din aceeași perspectivă, cu aceiași termeni, ci ceea ce compar eu este ceea ce cred eu despre mine cu ceea ce cred eu despre cealaltă persoană. Și în felul ăsta, practic, eu ajung să dau un sens informației sub formă: e mai bun ca mine, sunt mai slab ca el, sau invers, sunt mai bun ca el, sunt mai slab ca el. Pentru că și în sens opus tot la fel funcționează. Deci, cu alte cuvinte, dacă aș vrea să-mi ajut copilul să se confrunte cu timiditatea pe care o are, ar trebui să lucrez la procesul ăsta de comparație cu alte persoane. Deci asta ar fi soluția. Soluția directă? Soluția directă. Să nu îl mai compar pe fiul meu nici direct, nici indirect, dar soluția, să zic așa, cea de care e nevoie cu adevărat și care să schimbe acest detaliu sau acest efect, să zic, pe termen lung,
este ca eu, la rândul meu, ca părinte, să nu mă mai compar pe mine cu ceilalți. Pentru că în felul ăsta, practic, eu ajung în punctul în care învăț să mă poziționez de așa natură încât tot timpul să nu-l mai compar pe el și, de fapt, să-i ofer acest exemplu în mod direct copilului meu. Așadar, soluția este să nu ne mai comparăm absolut deloc, noi pe noi înșine ca părinți, dar evident nici pe copiii noștri. Săptămânal realizăm astfel de subiecte și dacă ai și tu un astfel de subiect de dezbătut, lasă în comentarii. De asemenea, dacă ți-a plăcut ceea ce ai văzut, nu uita să dai un like, un share sau un subscribe.